colaborare, mulțumesc. Hai să mai vedem ce mai găsesc. Șefa care mereu spune și nu face, o avem aici, e omul din, cum să-i spun așa... Din umbră. Din umbră, da, deci face totul doar cu pixul, taie facturi, spânzură, da, amenzi, asta face șefa. Ia spuneți dumneavoastră, chiar nu ne cunoaștem absolut deloc, ați venit astăzi în vizită la noi și vrem să vă punem așa câteva întrebări, dacă nu... Cum vi se pare activitatea noastră de pe online și cum se vede în realitate? Așa ca o mică părere, că n-aveți de unde să știți în delay de tot ce se întâmplă la noi, dar ca o mică așa părere, să auzim de la cineva care ne urmărește doar pe partea asta de online. Ce părere aveți? Cum e la noi? Nu știu, personalul, noi, eu, cel care filmează, da. Ce părere aveți? Este diferența de la cel la pământ, din punct de vedere și al echipei. Mă bucur. Da, ne bucurăm să vă cunoaștem, iar la muncă este total diferit. Ce se vede online și ce este aici. E frumos. Cristal. A făcut o fată o întoarec la tine, ea are să facă o agricultură ăla și merge cu el pe cât, bineînțeles. Băi, merge cu aia pe cât, iese pe șosea, îi dă tare, scoală tot praful de pe mașină. Iar, din punctul meu de vedere, Iconia e cea mai bună soluție, pentru că, până de faptul că protejează de ciobituri, de zgrieturi, are un strat la suprafață, 30% din stratul ei de 180 de microni cât are, 150, 30% din suprafață are efect de autoregenerare. Practic ce înseamnă? Nu se învechește. Bă, uneori meseria, știi cum e, trebuie să o reinventezi. Înțelegi? Cam așa e și cu mașinile. Că, știi ce se întâmplă? Mai avem și hater din ăștia care, da? Hater în ce sens? Dacă eu îi spun lui, vezi că s-ar putea să nu-mi iasă, s-ar putea să mai împlătezi, zice, mi-a mai cerut la bani, mă, ca să-mi vopțească bara. Dar pe românești prostul nu se gândește, bă, putea să mi-o las în banii aia. Și eu eram nemulțumit acum. Adică și eu muncesc, da, îmi dau sălința, dar nu poți să mă, știi cum e, să mă plătești fix și să ai... Și atunci încep cu hate din ăla și zice, am fost eu la boc, da, că mi-a luat banii în plus, mi-a vopsit bara și nu știu ce. Bine, asta cu vopsit o facem mai rar. Și de asta nu prea găsim colaborări. Eu sunt foarte tipicar cu chestiile astea. Deci am avut un client aseară, nu cu o mașină scumpă, cu una 4. Deci a rămas șocat. I-a rămas șocat, s-a uitat la mașină și bă, dă-o acolo și am zis că faceți așa polișuri din alea. Bă, zic, lăsați mă polișurile de alea, dracu, câți vechi de acum. Vorbim din nanotehnologii, știi? Adică ceva care îl aplici și ține. În schimb, protecția ceramică este pentru aspectul lucios. E demențial, adică nu există. Când iei mașina din fabrică și îi aplicăm un tratament ceramic, lumea nu înțelege că dar ce-a dus mașina aia nouă? Nu mă, frate, e mai nou. Că nu e adevărat. Mă, e mai lucioasă, e mai cristalină. Înțelegi? Adică e cu totul altceva. Fuzi de asta, te bucuri când o speli. E mișto când o ștergi, fuge apa după ea. Adică vorbim de niște beneficii. Încă nu s-a uscat. Da. Chiar dacă mai zvârii unul că trece, nu știu cum, dar tu te bucuri de aspectul acela lucios. Clar, dacă ești un tip care are o mașină nouă și ești tipicat, cea mai bună variantă e pus folii și nu ai treabă. Da. Înțelegi? Dar pentru reîmprospătarea aspectului. Dar ceva foarte important pentru cei care pierd mașinile sau la spălătorii. Puteți să-i învățați, e o chestie foarte simplă. Mașina asta oricum are praf pe ea, eu îi dau puțină apă, da? Deci cam așa va rămâne apa, se pornează efectul hidrofob de la spălare. Ei, eu ce fac? Un prosop din ăsta, da? Am două variante, ori așa fac și mie rămâne curată, pentru că el absorbe și datorită efectului hidrofob rămân doar câteva bule de apă și rămâne curată. Ori dacă am un lac prost pe mașină, mai dau un pic de apă așa, să-i dau un pic așa.
Iar dacă am un lac prost, dau un exemplu, sensibil, de obicei fără folii sunt proaste tare la lac Hyundai, adică e sensibil și subțiri vopseaua și lacul, nu-i de calitate, nu-i dur. Pot să fac așa, da? Și atunci nu o să mai apară nici pângele de pe aia. Practic eu îmi apritez suprafața, da? Da. Și durează 2-3 minute, la oaie impecabilă. La self, de ce ai beneficii? Spuma activă are doar 5% sodă caustică față de 30% la spălătorie, deci nu-ți afectează vopseaua. La self, ai apă încorporată direct cu spumă, cu apă caldă, da. Iar iarna afară, imaginează să ieși afară iarna să speli o farfurie cu apă rece. Ești vara. Vara o speli cu apă rece, cu detergent. Dar iarna nu o speli. Așa e și mașina. Vara o spăl cu apă rece. Iarna dacă o spăl cu apă rece când e frig tare afară și plină de sare, ați văzut că o spălat și tot albă rămâne? Spală cu apă caldă și vezi dacă nu se mai degresează. Ai înțeles? Pentru că e diferent. Iar diferența între o folie bună și o folie proastă e foarte simplu. Te uiți la mașina asta, așa e vopseaua. Nu vezi care e folie, da? Pui o folie proastă, e toată numai coarjă de portocală. Toată e numai și îți pierde și aspectul lucios. Pe când asta, dacă îi dau cu peria de sârb acum, ea se autoregenerează imediat. Înțelegi? Pentru că are un strat care, spuneam, nu se încălbenește și nu îmbătrânește pe mașină. Foarte important și lucrul ăsta. De asta spun că toate sunt foarte bune, dar trebuie odată ca să le aplici, ca să-ți dai seama de asta.